Salutare, dragi prieteni! Tarifele, sau mă rog, taxele vamale ale lui Trump ar putea fi amânate, dar canadienii încă plănuiesc să boicoteze America. Ăsta este efectul politicii lui Trump de a amenința țările lumii libere cu tot felul de bazaconii. Și mă întreba un prieten, uite, Trump doar a glumit, a retras. Da, a retras, a glumit, dar iată că canadienii s-ar putea să nu glumească, scuzați-mi cacofonia, și să boicoteze produsele americane, pentru că acest lucru nu poate să fie controlat. Sentimentele oamenilor nu pot fi controlate de nimeni. Pe 3 februarie, cu doar o zi înainte de a intra în vigoare intrarea tarifelor planificate de Donald Trump pentru bunurile canadiene, premierul canadian Justin Trudeau a anunțat și el un acord semnificativ de ultim moment, prin care introduce și el tarife. Și astfel, în data de 4, ieri, de 4 februarie, Statele Unite ale Americii a suspendat pentru o lună tarifele pentru Canada. Un joc de a șoarecele și pisica, un lucru care nu este bun pentru Statele Unite, pentru că, așa cum se vede, cum vă spuneam, tarifele se pot modifica, deciziile se pot da, dar mentalitatea oamenilor, sentimentele oamenilor nu sunt așa ușor de manipulat. Și eu cred că America va pierde foarte mult în Canada pe mâna asta, pentru că canadienii spuneau că se simt trădați, se simt înșelați de către Trump. Bun. Mergem mai departe cu subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, care sunt: Zelensky spune că peste 45.000 de soldați ucraineni au murit în războiul împotriva Rusiei. Vedem și câți răniți are Ucraina în materialul de astăzi. Siluit de administrația Trump, Zelensky îi spune: sunt gata să mă așez la masa de negocieri cu Putin dacă aceasta este singura opțiune. Depozitul de petrol din Kuban, Rusia a luat foc din cauza atacului armatei ucrainene cu drone. Președintele Zelensky, în interviul său cu jurnalistul britanic Piers Morgan, a declarat că 45.100 de soldați ucraineni au fost uciși în războiul împotriva Rusiei, iar alți 390.000 de soldați ucraineni au fost răniți. În ceea ce privește pierderile noastre, cifrele exacte sunt foarte importante pentru noi. 45.100 de oameni au murit și aproximativ 390.000 sunt răniți. Permiteți-mi să clarific, numărul răniților este mai mare decât numărul răniților de obicei, pentru că sunt oameni care au fost răniți și apoi au fost răniți din nou pe câmpul de luptă și au revenit pe câmpul de luptă. Deci au fost așa, sunt oameni, da, să știți, sunt oameni care și de 3 ori au fost răniți și s-au întors pe câmpul de luptă. Asta demonstrează curajul și patriotismul multor soldați ucraineni care vor să-și apere țara, dincolo de pericol și dincolo de sacrificiul suprem. De aceea numărul de răniți este atât de mare, spune Zelensky, deci raportul ăsta de 390.000 la 45.000 de morți. În ceea ce privește pierderile rusești, conform lui Zelensky, Federația Rusă a pierdut aproximativ 350.000 de soldați uciși, alți 50-70.000 sunt dispăruți, iar 600-700.000 au fost răniți. Zic rușii că au vreo 600-700.000 de răniți, care este un raport de 1 la 2, pentru că medicina de câmp rusească este mai slabă decât cea noastră, decât cea ucraineană, spune Zelensky. Iar rușii nu aduc răniții înapoi. Dacă o persoană este rănită pe câmpul de luptă, el rămâne acolo, deci estimările sunt aproximativ așa, dar corespund foarte clar realității, spune Zelensky. Așadar, dragi prieteni, rușii au un număr de 8 ori mai mare de morți în Ucraina decât armata ucraineană. Asta este o veste foarte bună pentru noi, pentru că nici eu nu mă așteptam la o asemenea veste, vă spun foarte sincer.
Zelenski a adăugat că există probleme cu numărul dispăruților și al prizonierilor, nu poate da un număr clar, dar Ucraina lucrează la el. Ziua 1078 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 5 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 844.070 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina. 1140 de militari, 9 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă și 52 de piese de artilerie. Pe teritoriul Krasnodar din Rusia, un rezervor care conținea produse petroliere a luat foc în urma unui atac cu drone ucrainene. Sursa informației, guvernatorul regiunii Veniamin Kondratiev pe Telegram. Kondratiev spune, în satul Novominska, districtul Kaniv, epava unei drone a căzut pe un rezervor cu reziduri minore de produse petroliere, a izbucnit un incendiu, i s-a atribuit un al doilea rang de complexitate. Potrivit guvernatorului, 55 de persoane și 19 autocisterne au stins rezervorul cu presupuse reziduri din produse petroliere. Potrivit Astra, depozitul de petrol Albașneft SRL a fost atacat, iar focul la orele 6 și 15 minute, ora Moscovei, nu a fost încă stins. După cum se precizează pe site-ul companiei Albașneft, este o întreprindere în dezvoltare dinamică, a cărei activitate principală este producția de produse petroliere. Aceasta este singura întreprindere de rafinare a petrolului de acest gen din apropierea districtului Kaniv al teritoriului Krasnodar. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Dacă rușii susțin că este neesențială, cum se face că au trimis aproape o unitate de pompieri să o stingă? 55 de oameni și 19 utilaje, 19 mașini, 19 autocisterne. Asta ar fi întrebarea mea. Președintele Zelenski s-a declarat gata să se așeze la masa negocierilor cu liderul de la Kremlin, Vladimir Putin, dacă aceasta este singura cale, dacă acesta este singurul plan de a aduce pacea ucrainenilor. Eu zic că mai mult forțat de către administrația Trump, Zelenski a trebuit să dea această declarație pentru că știm foarte bine că nu îl iubește deloc pe Putin, dimpotrivă, cei doi se urăsc foarte tare și așa e și normal să fie, după tot ceea ce s-a întâmplat. Dacă aceasta este singura configurație în care putem obține pacea pentru ucraineni și nu mai pierdem oameni, bineînțeles că vom merge pe ea. Zelenski a mai subliniat că atitudinea sa personală față de liderul rus este irelevantă în acest caz, dar totuși de schimbat, aș zice eu. Îl consider un dușman și, sincer să fiu, cred că și el mă consideră un dușman, spune Zelenski. Acesta a mai menționat că acum Ucraina nu își poate întoarce toate teritoriile și nu poate pierde milioane de oameni de dragul unui rezultat care s-ar putea să nu vină. El a adăugat că țara nu poate încălca jurământul depus de către cei care și-au dat viața pentru țară în acest război. Foarte corect. De asemenea, este imposibil să încalci Constituția și să recunoști teritoriile ocupate ca fiind ruse. De asemenea, un lucru foarte, foarte corect și de bun simț pe care Zelenski îl spune. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.